Conectați o boxă la un televizor Smart TV. Să băgăm jale. Bun, aveți nevoie de un cablu dublu, adică cu două capete. Așa. O boxă, orice boxă cu cablu de ăsta. Eu folosesc acum o boxă Acaia BTS 11B. Bun. Haideți să punem camera undeva, mă să aduc trepedul și revin. Gata, am revenit cu trepedul, sper să stea. Good boys. Bun, o să luăm cablul. Deci, luăm cablul. Și vedem aici că la boxa aceasta are o găurică mică pentru, vedeți, AUX. Uitați, stați puțin. Acolo unde scrie AUX trebuie să băgați firul. Așa, hop. O să băgăm acolo. Mai întâi să prindem boxa. O să dăm aici la on. Unde scrie off on. O să dăm on. Când apipăi de 2 ori, înseamnă că s-a aprins toată boxa. Să băgăm. Până face ea bip bip. Nu e asta. Așa, cred că ăsta este. Da. Bun. Și acum o să punem boxa aici. Vedeți această antenă? Uite aici. O să băgăm noi firul. Până tace boxa. Acolo unde-i băgat firul. Focalizează. Nu vrea să focalizeze. Ceva de genul. Bun, acum o să dăm drumul la muzică. Până se termină reclama, eu o să spun pauză și să revin. Gata, boicilor, se aude în boxă. Da, foarte simplu. Era maxim. Cea mai șmecheră. Frate, fata ar merita. Dacă e petrecere și nu ai stați puțin să pună pauză. Să spun ceva. Dacă aveți o boxă Acaia BTS 11B, un fir dublu, așa, puteți să conectați la televizor dacă e Smart TV. Dacă să spunem, nu știu, nu mai are niciun telefon baterie, trebuie să-l băga la încărcat. Frate, ar merita. E bine. Bun. Frate, merită, boss. Bun, fratelor, și cam asta a fost de o clipă. Sper să dați like, subscribe și să vă abonați la canalul la Pop. Eu vă pup. Pa, mă, că aveți. Și nu uitați, așa se conectează o boxă.